25-30 de minute, vă uitați la ea, vedeți cum merge, tot la 195 de grade. Vinetele noastre s-au copt, aceasta este ceea ce numesc turcii karnıyarık. Scoatem una. Și așa arată vânăta noastră. Nu este foarte spectaculoasă așa cum este. Îi punem câteva frunze de pătrunjel, nici măcar nu le toc, doar să o înveselim puțin și haideți să vedem ce am făcut. Cam frige, dar n-am răbdare. Vreau să mă duc până jos la vânătă. În momentul în care o desfacem și nu mai avem partea pârlită deasupra, arată mult mai frumos. Ia uitați-o. Este o nebunie. Un pic picanțică. Am zis că îi punem și niște ceapă crispy deasupra. Vai, deci e... Vreau și vânătă. Merită toată munca, să știți. Cu ceapă crispy e și mai bună. E nebunie. Nebunie, nebunie. Știți cât de bine s-au amestecat gusturile? Faceți rețeta asta, este delicioasă. Are tot ce îi trebuie. Legume, carne, nu vă mai trebuie nimic. Este plină de gust, este foarte sănătoasă. Tot ceea ce am pus aici intră la categoria alimente sănătoase. Chit că sprăjite, chit că au carne. Mă rog, diferă opiniile unora. Din punctul meu de vedere, aceasta este o mâncare pe care o dau copiilor mei cu